Hi guys! Today we will watch Florentina Costina Lusco jumping in the National Championship di Sala 2021. Watching the first jump at this Florentina tournament triple jumps. Să rămână toată lumea până Așa la că vezi că te poți răzgândi și poți trece de la 200 la 60. Da. Eu personal Florentina is a Romanian athlete who competes in the long jump. În 2019 am participat la campionatul european de la Glasgow. Next jump. Această probă este o probă frumoasă, spectaculoasă. Păcat însă că se termină foarte repede, nici nu ai timp să realizezi prea bine ce se întâmplă în cursă, că și s-a terminat. Îți propun numai un răgaz să o urmărim pe Florentina Iușco. Da. Și Stanciu a făcut o finală bună aici, la săritura în înălțime. 1.90. E săritură bună. Haideți să urmărim cât măsoară această săritură a Florentinei Iușco, a doua. Să vezi ce prag bun a prins, aproape de No step. limită. O să vedem reluarea, colegii oferă. Let's see the replay. Profesorul ei, pe antrenorul ei, profesorul Alec. Ai câștige aproximativ 7-10 cm printr-un prag olimpic. 13,4. So the best jump is 13.49. Unfortunately, in this broadcast, we can't evaluate every jump. Cluburile dictează în asemenea manieră lucrul acesta și de obicei la naționale, etapa finală, vedem cele mai bune performanțe din întreg sezonul al acestor sportivi și sportive. Iată așadar, Iușco, a treia încercare depășită. As they don't show the result at the end of the jump. E pe 2 din câte văd eu Iușco în clasament până acum. And in this, she didn't jump because there was an intersis. She became internationally known, winning a double gold medal in the long jump and triple jump at the 2013 World Youth Athletics Championships. The next jump is pretty good. Recordul național de 39.18 la Erzurum în 2018. Se chinuie cu niște accidentări. And the latter is also without an intrusion. Noi urăm succes lui Homiuc în a-și atinge din nou. Așa e, mulțumesc. Pentru că e pe locul 2 și pentru că vom vedea dacă asta este ierarhia finală. A sărit bine Iușco. Da. Nu este și, dacă nu mă înșel, nici nu a activat în acest sezon la vreun concurs, motiv pentru care a și fost poziționată în cea de-a doua serie. A fost accidentată, ăsta e motivul. Da, a fost. Trebuie să vedem însă replica Dianei Ion de la CSM Unești. Va reuși, va avea nevoie de un record personal major pentru a o depăși.